Unul dintre brandurile culturale ale Făgărașului este Festivalul Național de Umor Ceapa de Aur. Chiar dacă multe dintre festivalurile românești de umor sunt deja uitate, cel de la Făgăraș continuă să existe. Umorul de bună calitate s-a aflat întotdeauna la el acasă, la Festivalul Ceapa de Aur. Ediția de anul acesta are loc în perioada 19-20 septembrie, începând cu ora 18. La festival vor fi prezenți interpreți și formații din Cluj, Constanța, Dâmbovița, Mehedinți, Sălași, Sibiu, Suceava și Timiș. Ca invitat special îi regăsim pe Jean Paler, Rabă, Daniel Iancu, Sorin Tănase și Experiment 77. În cadrul festivalului va avea loc o expoziție și lansare de carte, o expoziție de obiecte inutile și salon de caricatură, Crip și Costel Pătrășcanu. Așadar, distracție și umorul vor fi prezente în totalitate. Intrarea este liberă în limita locurilor disponibile.